guys, eu sunt Cristin, bine ne revedem la un nou clip. Dacă ești nou pe canalul meu de YouTube, bine te-am găsit, sper să-ți placă aici cu noi, iar dacă da, te invit să te abonezi în cazul în care nu ai făcut-o încă pentru a fi notificat de fiecare dată când postez ceva nou. Dragilor, astăzi sunt un pic supărată. Mă rog, de câteva zile sunt un pic supărată pe ce s-a întâmplat pe Goodreads. Pentru că vreau să vorbim astăzi despre cărțile câștigătoare la categoriile la care au fost propuse de către Goodreads în anul 2024. Știți că fac în fiecare an seria asta, de aproape 3 ani, în 2025 ar fi al 3-lea an în care fac seria Best of Goodreads și niciodată până acum n-am fost așa de dezamăgită de cărțile ce au ieșit câștigătoare la categoriile la care au fost propuse. În data de 5 decembrie au fost anunțate cărțile câștigătoare și mi-aduc aminte foarte bine că eram schimbul 1 în ziua aia, m-am trezit eu de dimineață, acolo eram pe la 6:30 ceva și culmea, am intrat și eu pe telefon și am zis, bă, hai să văd, dar n-am fost sigură că chiar așa de vreme o să fie puse, mă rog, o să fie anunțate cărțile și am zis, bă, hai să intru de curiozitate. Și am văzut că au fost anunțate cărțile și am intrat pe fiecare categorie și îmi vinea fie să râd, fie să plâng, fie să râd și să plâng în același timp, dar nu sunt absolut deloc fericită cu ce s-a întâmplat aici. Sunt anumite cărți ce mi-am dorit, bineînțeles, și eu, ca orice om normal, să iasă câștigătoare la anumite categorii și I'm kinda shocked with the results, dar o să le împărtășesc astăzi cu voi. Hai să fim supărați împreună ca să nu țin numai eu supărarea asta. Clipul o să se desfășoare așa, o să vă arăt cartea ce mi-am dorit eu să iasă câștigătoare, cartea ce m-am așteptat eu să iasă câștigătoare și cartea ce a ieșit de fapt câștigătoare la fiecare categorie în parte. Îs vreo 4, 8, 12, 13, 14, 15 categorii, foarte puține, deci pe an ce trece observ că Goodreads-ul își cam taie din categoriile de cărți. Dacă mă vedeți că mă uit în jos din cauza faptului că am laptopul în brață, deci în momentul în care eu laptopul e clar că ceva e grav, ceva s-a întâmplat, deci haideți totuși să intrăm în categoriile noastre, să vedem ce cărți au ieșit câștigătoare, să vă zic de ce sunt tristă, de ce așteptările mele nu au fost împlinite și ce pot să zic, I'm disappointed. În mare parte sunt dezamăgită de categorii, dar oricum, nu știu, mi se pare că ăsta e farmecul seriei, că nu iese ce mă aștept eu și trebuie să citesc complet altceva din ce credeam eu că o să citesc, dar haideți să vă arăt și începem cu categoria de ficțiune. O să vă las pe ecran imaginele ca să vedeți și voi la ce mă uit în momentul de față. Așadar, la categoria de ficțiune, categoria de la care eu am cel mai multe așteptări, pentru că știți că eu ficțiune citesc în mod normal. Deci aici am avut eu cele mai mari speranțe și aici mi-am dorit eu să cadă cartea pe care mi-aș fi dorit eu să o citesc. Nu s-a întâmplat, culmea, și o să vă zic și diferența de voturi ca să fiți și mai șocați. Odată, cartea ce mi-am dorit eu să iasă la categoria de ficțiune, dar nu s-a întâmplat acest lucru, a fost Welcome to the Hunnam Dong Bookshop. Sper că am pronunțat corect. Mi s-a părut mie așa că ar fi o carte ce s-ar putea să-mi placă, că e vorba și despre o librărie până la urmă și m-am gândit că o să fie cumva la sentimentul meu. Bine, nu în totalitate, că din ce vedem avem o protagonistă ce cumva își dorește să schimbe viața, să schimbe jobul, să se mute din orașul în care stă, divorțează de soțul ei, deci cumva e o carte din asta ce ne prezintă un personaj ce o ia cumva de la zero. Nu am nicio problemă cu genul ăsta de cărți, dacă scris e ok, să foarte mari șanse să-mi placă și cartea a avut 51.958 de voturi. Deci atâtea persoane au votat această carte să iasă câștigătoare la categoria de ficțiune. Și acum, cartea ce mă așteptam eu să iasă e o carte ce am văzut-o adesea în librărie, e o carte ce cumva nici n-am avut dubii, am fost aproape sigură că asta o să iasă la categoria de ficțiune. Am fost șocată să văd că nu a ieșit de fapt și vorbim despre Intermezzo de Sally Rooney. E o carte care chiar a ieșit cam pe la finalul anului, în toamnă, din ce mi-aduc aminte. În 24 septembrie a ieșit și Intermezzo a acumulat 67.268 de voturi, deci nu e o foarte mare diferență între cele două, dar
Cartea ce a ieșit, de fapt, câștigătoare la categoria de ficțiune a fost un șoc pentru mine, pentru că nici măcar n-am auzit de cartea asta până acum, vă zic sincer. Și acum, eu stând în librărie, văd ce cărți noi apar și mă familiarizez cu titlurile, dar să-mi bat piciorul dacă am văzut-o pe asta, nu am văzut-o niciodată până acum. Îi zice The Wedding People de Alison S. Patch. Cartea a acumulat 94.733 de voturi, deci o diferență foarte mare între ce mă așteptam eu să iasă și ce a ieșit de fapt. Din ce am citit așa din sinopsis, e vorba despre o femeie ce o zice, ți-o spart într-un accident nunta unor persoane, dar niște persoane din astea bogate or something, deci pot să-mi dau seama. Aparent, Alison S. Patch, nu am citit nimic de la autoarea asta până acum, dar văd că e o autoare destul de citită. Cel puțin din ce zice aici sinopsisul, s-ar putea să aibă mai multe cărți, dar eu nu am auzit de ea până acum. Și The Wedding People, e cartea ce a câștigat locul întâi la ficțiune, sunt dezamăgită. Pentru că nici n-am auzit de cartea asta până acum, ziceți-mi în secțiunea de comentarii dacă voi ați auzit de ea, eu chiar n-am auzit. Dați-mă să văd când a fost publicată, că nici nu știu detaliul ăsta. În 30 iulie, deci a fost publicată în vară, nu mă mir că n-apare o carte de vară totuși. Nu am auzit de ea, nu am auzit titlul, nu-mi pare cunoscută coperta și normal că sunt șocată că a ieșit locul întâi o carte de care nici măcar nu am auzit și cu o diferență destul de mare de voturi, de aproape 30.000, cam 30.000 de voturi a fost diferența între ea și Intermezzo. Foarte ciudat, nu știu dacă o să-mi placă, sper să nu fie ceva clișeic, o să vedem pe mai departe. Mergem la categoria de ficțiune istorică. Aici cartea ce a ieșit câștigătoare a fost și cartea cumva ce m-am așteptat să iasă, dar nu e neapărat cartea ce mi-am dorit să iasă, pentru că cartea ce mi-am dorit eu să iasă câștigătoare la categoria de ficțiune istorică a fost The Book Lovers Library de Madeleine Martin. Again, tot pe considerentul faptului că e vorba despre o poveste ce se desfășoară într-o librărie sau are legătură cu librăria, deci e clar că, mi-a plăcut subiectul și am văzut că anul ăsta au fost foarte multe cărți scrise cumva cu tematica asta de librărie, de bookshop și nu-mi pare rău, mă încântă, mi se pare un subiect interesant, e un subiect appealing pentru mine. Cartea a fost publicată în 3 septembrie și a acumulat un număr destul de mic de voturi, dacă mă întrebați pe mine, mai ales diferența de voturi dintre cartea asta și cea care a ieșit pe locul întâi, e huge, e imensă, e ferească Dumnezeu. Cartea a acumulat 32.873 de voturi și cartea ce a luat locul întâi la categoria de ficțiune istorică și cartea ce m-aș așteptam să câștige categoria e The Woman de Christine Hanna. E o carte ce nu e neapărat un șoc pentru mine că a ieșit, având în vedere că, Christine Hanna e o autoare destul de cunoscută, a scris foarte multe cărți și încă nu am apucat să o citesc, dar uite că am acum oportunitatea să o fac. Cartea a fost publicată la începutul anului, pe 6 februarie și am văzut-o adesea în librărie, deci cartea asta pot să zic că într-adevăr au avut șanse să câștige, pentru că o și fost cumpărat, o și fost cerut, au avut un impact destul de mare din ce mi-aduc aminte, deci nu sunt neapărat super dezamăgită pentru că mă așteptam să iasă, dar diferența de voturi între cele două e imensă. Cartea a acumulat 253.147 de voturi, deci e wow! Oamenii chiar au vrut să iasă cartea asta, probabil a și fost citită și a fost votată pe bună dreptate, având în vedere că a ieșit la începutul anului, au avut timp cumva cititorii să-și facă o idee despre ea și să o citească. Cu categoria asta nu am neapărat probleme, dar mi-aș fi dorit cumva să citesc cealaltă carte, nu e nicio problemă, e ok. Nu sunt atât de supărată de data asta. Apoi mai departe avem categoria de mister și thriller și aici iar am avut un mic șoc, pentru că cartea ce mi-am dorit eu să câștige și cartea ce mă așteptam să câștige, dar culmea nu s-a întâmplat acest lucru, să vedeți că eu mi-au dezamăgire peste dezamăgire peste dezamăgire. Deci cartea ce mi-am dorit eu să câștige și cartea ce mă așteptam eu să câștige la categoria de mister și thriller e The Boyfriend de Frida McFadden.
Frida McFadden e o autoare de thriller ce mi se pare super ok. Am citit seria Menajera, mai am volumul 3 de citit pentru că o ieșit chiar după ce am făcut eu clipul cu seria Menajera și mi-a plăcut seria, nu știu cum să încheie sau dacă ăla o să fie ultimul volum, am auzit că s-ar putea să mai fie un alt volum, ceea ce nu pe convine, pentru că n-am zis când e o serie ce tot merge foarte, foarte mult, eu cam îmi pierd interesul. Dar mă așteptam să câștige Frida McFadden cu The Boyfriend sau cu The Teacher, pentru care două cărți ce au fost nominalizate la premiile Goodreads cu o distanță foarte mică de voturi între ele. The Boyfriend a acumulat 57.069 de voturi și cartea ce a ieșit câștigătoare e o carte de care nu am auzit până acum, nici autoarea nu-mi pare cunoscută, e The God of the Woods de Liz Moore. Din ce pot să citesc aici din sinopsis, e vorba despre o tânără care a dispărut de la tabăra pe care o deține familia ei, ceea ce e foarte bizar e că și fratele ei mai mare a dispărut tot în aceleași condiții acum 16 ani. Ce pot să zic, poate e interesantă, nu zic neapărat nu, dar șocată, sunt un pic șocată că nu a ieșit Frida McFadden. Nu știu dacă am zis, dar The God of the Woods a acumulat 82.603 voturi. E o diferență între cele două, nu foarte mare, dar îi. Și cartea a fost publicată pe 2 iulie. A fost timp din vară până acum să fie citită. Din ce văd are un rating destul de bun per total, 4.19, dar sper să-mi placă, sper să fie ok. Acum trecem la categoria de romance și cartea ce mi-am dorit eu să iasă, folosesc ghilimelele pentru că nu am eu neapărat un excitement foarte mare pentru categoria de romance, dar a fost cartea ce am fost sigură că o să iasă câștigătoare la romance și o și ieșit, nu sunt foarte multe de zis, decât faptul că Emily Henry, bună ziua la toată lumea, a câștigat pentru a 3-a oară la rând categoria de romance pe Goodreads, de data asta cu romanul Funny Story. Deja nu mai e o surpriză pentru mine, de când m-am apucat de seria Best of Goodreads la categoria de romance am citit-o doar pe Emily Henry. Numai eu au câștigat categoria de romance de când m-am apucat eu de seria asta, deci am fost sigură că tot eu o să câștige și cu această carte. O acumulat 179.349 de voturi. Îs cam predictable povestirile lui Emily Henry, deja mă cam aștept despre ce să fie vorba. Probabil o să fie tot o poveste de asta legată de vacanță, cu o tipă care merge în vacanță și se întâlnește cu un fost prieten, mă rog, se îndrăgostește, în fine, cam așa au fost poveștile până acum în ceea ce privește pe Emily Henry. Nu am foarte multe de zis despre ea. Mergem la categoria de romantasy, unde mi-am luat cea mai mare palmă, cred că. Nu, a doua cea mai mare palmă, că cea mai mare palmă mi-am luat-o eu din altă parte. O să vă zic când ajungem în punctul ăla. Aici nu am avut eu foarte mari, nu știu, așteptări, nu am știut ce să aleg, nu am știut ce să-mi doresc să citesc, pentru că, vedeți voi, nu m-am eu cu romantasy-ul, nu m-am cu fantasy în general, dar pe cu categoria asta de romantasy. În consecință nu mi-am dorit neapărat să iasă o carte anume, dar nu mi-am dorit totuși să iasă o carte ce face parte dintr-o serie, ceea ce s-a și întâmplat, pentru că ăsta e norocul meu în general. Și cartea ce a ieșit pe locul 3 la categoria de romantasy, volumul 3 din seria Crescent City de Sarah J. Maas, mai exact House of Flame and Shadow. E o carte extraordinar de mare, are cam 1000 și ceva de pagini sau aproape de 1000 de pagini ce am văzut și e volumul 3, deci eu trebuie să citesc și volumul 1 și volumul 2, deci practic toată seria, ca să înțeleg și eu ce se întâmplă, să nu fiu pe nicăieri. E mult, o să fie foarte mult, probabil o să citesc o lună întreagă numai romantasy și asta mă sperie, nici măcar nu știu ce lună o să poziționez eu cartea asta. Carte și eu acumulat 122.895 de voturi pe Goodreads. Cumva trebuia să mă aștept la treaba asta, pentru că tot am văzut seria și am văzut că cititorii n-au ales să o citească. Bănuiesc că e și bună sau probabil bună în considerentul multora. Ei bine, nu știu la ce să mă aștept, e romantasy, trebuie să văd eu de unde să-mi iau seria, pentru că în engleză o găsești, dar din ce am văzut pe net, volumul 1 în română e foarte greu de găsit, nici nu știu de unde o să-l achiziționez. Da, mă descurc eu cumva, măcar o citesc și eu pe Sarah J. Maas, că până acum nu am citit-o, am tot auzit de aia, dar nu am interacționat niciodată cu
cu una din cărțile sale. Dar urmează, uite că Goodreads m-a aranjat foarte bine, cu 3 volume chiar. Dacă n-am citit nimic până acum, măcar să bag 3 volume dintr-un foc. Mergem mai departe cu categoria de fantasy, unde, ce pot să vă zic, Life's a Bitch, și mi s-a părut atât de ironic ce s-a întâmplat aici la categoria de fantasy și o să vă și explic de ce. Odată haideți să vă zic cartea ce credeam eu că o să iasă câștigătoare și speram cumva să iasă. E vorba despre The Familiar de Leigh Bardugo. Nu-i că știu foarte multe chestii despre cartea asta, ideea e că eu am citit-o pe Leigh Bardugo anul ăsta și nu pot să zic că mi-a displăcut. Am descoperit-o cu seria Alex Stern și a fost ok, mă rog, mai mult primul volum mi-a plăcut și mă așteptam să iasă locul 1 la categoria de fantasy, dar au ieșit cumva pe locul 2, că pe locul 1 a ieșit altceva, la o diferență foarte mică de voturi între ele, cam nici 1000 de voturi diferență, sau 1000 și un pic, parcă nu mă am eu cu matematica, dar în jur de 1000 de voturi a fost diferența între cele două, deci a fost lupta destul de strânsă. Iar pe locul 1, dragii mei, a ieșit cartea Somewhere Beyond the Sea de TJ Klune. Eu recent am vorbit despre TJ Klune, v-am vorbit în clipul dedicat cărții ce-au luat locul 1 la categoria de science fiction, pentru că au câștigat categoria de science fiction anul trecut, acum au câștigat categoria de fantasy. Și v-am zis că nu mi-a plăcut cartea aia, dar îmi doresc să mai citesc pe TJ Klune cu altceva și soarta face că o să-l citesc neapărat. O să-l citesc neapărat la anul cu Somewhere Beyond the Sea, ce îi, ziceți, continuarea cărții The House in the Cerulean Sea. Deci o să am de citit 2 cărți și la această categorie. Eu tot am auzit de cartea aia, până am nici nu am știut că o să se facă o continuare, dar e ok, sper să fie în regulă de data asta și să mă împac cu TJ Klune. O să vedem la anul dacă îmi schimb părerea sau nu despre TJ Klune. Bun, mai departe avem categoria de science fiction. Aici eu nu pe mă am, că da, știți că nu pe citesc eu science fiction numai când chiar e nevoie și nu pot să zic că am avut vreo așteptare anume sau că mi-am dorit să iasă o anumită carte. Aici chiar nu pot să-mi dau cu părerea, dar vă zic cartea ce a ieșit pe locul 1 și cartea pe care va trebui să o citesc. E vorba despre The Ministry of Time de Bradley, sper că pronunț corect. Din ce pot să citesc, e vorba despre o poveste de dragoste ce începe în secolul XIX și tot așa o poveste despre călătoria în timp. Avem note și de comedie, și de dramă, și de spionaj, deci nu sună rău, dar o să vedem cum o să mi se pare. La science fiction Storm nu tot timpul nimeresc cărți care să-mi placă, uneori se întâmplă să-mi placă, alteori se întâmplă să nu-mi placă. Mai departe mergem la categoria de horror, unde nu este nicio surpriză, pentru că cartea ce mi-am dorit să iasă și cartea ce mă așteptam să iasă și chiar cartea ce a ieșit câștigătoare la categoria de horror a fost You Like It Darker de Stephen King. A fost complet așteptată. Uite, aici pot să zic din toate punctele de vedere că sunt mulțumită, că mă așteptam să iasă cartea asta și asta s-a și întâmplat și mi-a și dorit, pentru că eu tot încerc să-l citesc pe Stephen King cu tot mai multe cărți. Deci am răsfoit eu cartea asta în librărie, am văzut că e o carte cu mai multe nuvele, deci sunt mai multe povestiri într-o carte, cred că sunt 11 din ce mi-aduc aminte, ceva de genul ăsta. Deci ne vedem și anul următor cu Stephen King la categoria de horror. Eu sunt mulțumită, sunt bucuroasă măcar pentru categoria asta. Și cartea a acumulat 60.901 de voturi. Mai departe avem categoria de roman de debut și aici sunt dezamăgită din nou. Eu mi-am dorit să iasă tot cartea pe care mi-am dorit să o citesc la categoria de ficțiune. Am zis, dacă nu iese la ficțiune, măcar să iasă la roman de debut și este vorba tot de Welcome to the Hunam Dong Bookshop. Și cartea ce a ieșit, de fapt, e o carte de care nu am auzit până acum. Nu mi inspiră foarte multe lucruri bune, pentru că eu mă tem că e un love story, din ce pot să citesc din titlu, cel puțin. E vorba despre How to End a Love Story de Yulin Quang. E prima carte pe care o scris-o această autoare. Mi se pare că o să fie și asta o autoare de romans.
dar nu sunt eu foarte mulțumită. Mi-e de ajuns că trebuie să citesc romance la categoria de romance, că trebuie să citesc romantasy pentru că n-am de ales. Și acum trebuie și la roman de debut să citesc bănuiesc tot o carte de romance, pentru că așa a fost să fie, nu sunt happy cu treaba asta, văd că, aici erau din toate genurile literare cărți, aproximativ, văd că era și horror și SF, cred că și istorie pe aici, în fine, nu sunt mulțumită absolut deloc cu ce a ieșit la categoria de roman de debut. Cartea a acumulat 63.605 voturi. Stai să văd totuși când a fost publicată. 9 aprilie. A avut șanse să fie citită. Nu mi se pare că are un rating foarte mare per total. Nu are nici 4 steluțe, are 3,68 de steluțe, așa ca rating general. Nu știu dacă o să-mi placă, nu am mari așteptări, dar what can I do, what can I say? Mergem mai departe cu următoarele 3 categorii pe care nu o să le citesc. Mi-am ales 12 din cele 15 și o să vă arăt categoriile pe care le-am tăiat de pe listă. Odată e audiobook-ul, pentru că nu sunt eu neapărat mare fan audiobook. Ideea e că și dacă îmi doream să aleg categoria asta, nu puteam, din cauza faptului că tot Emily Henry a câștigat și această categorie cu funny story, deci aveam aceeași carte la 2 categorii separate. Apoi mergem la categoria de Young Adult Fantasy. Știți că eu nu citesc Young Adult în general. Sper să nu fiu constrânsă la un moment dat să o fac, dar cartea ce a luat locul întâi a fost o carte ce n-am așteptam să iasă, chit că sunt foarte multe cărți pe care le recunosc pentru că sunt populare, le văd în librărie, dar cartea ce a luat locul întâi la categoria de Young Adult Fantasy e Ruthless Vows. E continuarea de la cartea Rival Divini, probabil o cunoașteți, mie mi-e foarte cunoscută coperta. Ideea e că, cartea asta a fost publicată în 26 decembrie 2023 și a fost nominalizată la categoriile din 2024 pentru că, a fost chiar pe la finalul anului 2023 și era clar că nu mai poate să fie nominalizată la categoriile din 2023 din cauza faptului că deja au fost făcute premiile Goodreads, au fost anunțați câștigătorii și nu au mai putut să ia parte, așa că au mers pentru anul 2024 și cartea a acumulat 93.230 de voturi, iar la categoria de Young Adult Fiction a ieșit al 5-lea volum din Heartstopper ca și câștigătoare. Again, nu am multe de zis nici despre cartea asta. A acumulat 81.335 de voturi. De Alice Oseman scris, am uitat să specific acest aspect. Nu e genul meu, din ce știu cred că e scris așa ca un graphic novel, ceva de genul, cred că așa ca o bandă desenată parcă din ce știu eu. Nu sunt fan, nu am citit, nu-mi doresc, așa că mergem mai departe că astea 3 categorii nu o să le citesc la anul. Dar mergem la categoria de non-ficțiune, unde iar aici nu prea am avut eu așteptări sau cărți sau anumită carte ce mi-am dorit să iasă câștigătoare pentru că nu-mi place mie categoria de non-ficțiune general, știți treaba asta că nu citesc numai chiar de nevoie, dar dacă ar fi fost o carte pe care să o aleg ca și câștigătoare ar fi fost The Backyard Bird Chronicles de Amy Tan, că îmi place tare mult, că mai mult din cauza copertei, că e o carte ce are păsări pe copertă. Mă duce cu gândul la faptul că probabil e o carte despre natură and stuff like that, dar cartea ce a ieșit locul întâi la categoria de non-ficțiune în anul 2024 a fost The Anxious Generation de Jonathan Haidt, cred că se pronunță, sau Haidt. Cartea a acumulat 39.553 de voturi, a fost publicată în, stați că vă zic imediat, a fost publicată în 26 martie, a avut timp să crească, să fie citită. Ideea e că m-am așteptat un pic, nu e neapărat un șoc pentru mine, mă așteptam să iasă cartea asta pentru că am văzut-o adesea în librărie, în momentul de față e un bestseller, deci nu e neapărat un șoc. Nu știu, cred că cartea ce a fost foarte cumpărată de părinți, poate, dar nu e neapărat o carte ce să mă atragă. Cred că vorbește despre problemele generației actuale, despre telefoane, social media, despre anxietate. Mă cam aștept să văd
genul ăsta de subiecte dezbătute în carte. Nu sunt neapărat excited pentru ea, dar nici nu pot să zic că sunt șocată pentru că m-am cam așteptat ca asta să iasă. Apoi avem categoria de memorii, mă rog, de biografii. Aici eu am crezut că o să iasă și mi-a cam dorit să iasă cartea From Here to the Great Unknown, o memoar, e scrisă de Lisa Marie Presley și de Riley Keough. Am fost curioasă de cartea asta din cauza faptului că e în legătură cu Elvis Presley și probabil aș fi vrut să aflu mai multe detalii despre el. Cartea a fost publicată în 8 octombrie, nu a avut foarte mult timp să fie descoperită și a acumulat 25.638 de voturi și cartea a luat locul întâi la categoria de memorii. A fost cartea The Third Gilmore Girl de Kelly Bishop și a acumulat 80.050 de voturi, fix în capăt. Cartea a fost publicată în 17 septembrie, deci nu a fost publicată cu mult timp înaintea celei pe care mi-am dorit eu să iasă câștigătoare, o lună distanță, ceva de genul ăsta. Cumva nu e neapărat nici ăsta un șoc pentru mine din cauza faptului că Kelly Bishop e o actriță, a jucat în serialul Gilmore Girls, deci probabil foarte mulți au recunoscut-o din serialul ăla și au vrut să descopere probabil mai multe detalii despre serial, the insights, drama și chestii de genul ăsta. Acum vă știți ce părere am eu despre categoria de memorii și de biografii în general, că nu sunt eu fan, tocmai din cauza faptului că nu prea pot eu să fiu obiectivă în situațiile astea sau în ceea ce privește cărțile respective. O carte ce descrie viața unei persoane nu pe mă atrage tocmai din cauza faptului că nu pot să-mi dau eu cu părerea despre viața unei persoane. Nu mă simt eu în postura aia care să judec felul în care a trăit o persoană sau alta, deci nu știu ce să zic neapărat. Sper să fie ok, sper să fie măcar interesantă. Iar acum ajungem la ultima categorie și categoria ce mi-a dat cea mai mare palmă dintre toate, pentru că aici, fai de capul meu, au fost atâtea cărți și mă așteptam să iasă câștigătoare, mă rog, a fost o bătaie mare pentru locul întâi din punctul meu de vedere și a fost o mare dezamăgire ce a ieșit aici locul întâi. Deci haideți totuși să vă zic, categoria de istorie au avut, din punctul meu de vedere, foarte multe cărți anul ăsta ce au avut potențial mare. Odată a fost cartea The Lost Tomb and Other Real Life Stories of Bones, Burials and Murder de Douglas Preston. Cartea a acumulat numai 11.334 de voturi. Am rămas șocată când am văzut chestia asta. După aia, o altă carte ce a avut mare potențial din punctul meu de vedere să iasă câștigătoare a fost American Scary, A History of Horror from Salem to Stephen King and Beyond. O altă carte ce mi-a tras atenția și o carte ce mi-aș fi dorit să o citesc pentru această categorie. A acumulat doar 18.934 de voturi. Cel mai mare șoc a meu când vine vorba de categoria de istorie și faptul că cartea asta nu a ieșit locul întâi. E cartea ce așteptam eu să iasă pe locul întâi la categoria de istorie, dar culmea că nu s-a întâmplat. E vorba de Nexus de Yuval Noah Harari. E o carte ce a ajuns foarte repede bestseller. A fost publicată pe 10 septembrie și a fost, din punctul meu de vedere, foarte căutată. Și mă așteptam să iasă locul întâi la categoria de istorie, pentru că Harari e cunoscut pentru alte cărți bestseller pe care nu le-am citit, dar m-am gândit măcar poate reușesc anul ăsta să descoper pe Harari. Nu s-a întâmplat. Asta e situația, pentru că cea mai mare dezamăgire a anului ăstuia, când vine vorba de categorii, m-am zis, e categoria de istorie, pentru că pe locul întâi a ieșit cartea The Bookshop, A History of the American Bookstore. Și acum știu că o să vi se pare ciudat, pentru că până acum am zis, aș vrea să citesc cărți legate de librării sau de biblioteci și când a ieșit o carte câștigătoare cu subiectul ăsta sunt nemulțumită. Păi normal că sunt nemulțumită, pentru că nu sunt neapărat interesată de istoria librăriilor în America. O carte ce a acumulat 38.847 de voturi, a fost publicată în 6 august. Și a fost scrisă de către Ivan Fries. Nu sunt mulțumită, pentru că la categoria de istorie, vă zic sincer, aș fi vrut să citesc ceva cu un impact mult mai mare, ceva ce să fie mult mai interesant pentru mine.
cum au fost American Scary sau The Lost Tomb, mi se par niște cărți foarte interesante din punctul meu de vedere, aș fi vrut să le citesc, sau The Demon of Unrest, uite o altă carte ce mi se pare interesantă. Dar uite că aici, dintre toate categoriile aici a ieșit o carte cu subiectul bookshop. Nu sunt mulțumită de treaba asta, sunt foarte nemulțumită chiar. Și na, ce să fac, o să o citesc pentru că nu am încotro, dar vă zic sincer că sunt șocată că na, asta e cartea ce a ieșit între toate celelalte ce au fost nominalizate și mă tot uit pe aici printre ele și tot mai văd cărți care, na, par interesante cel puțin sau merită o șansă. Na, ce pot să zic, asta e situația, astea sunt cărțile cu care o să mă întâlnesc eu în anul 2025, cărțile pe care o să le citesc și cărțile ce sper să îmi placă. Sper măcar să fiu cât de cât ok mulțumită de ele. Nu știu dacă o să am favorite printre ele, dar sunt dezamăgită, vă zic sincer. Și am poate vă întrebați, bă, de ce continui să faci seria asta dacă mai mereu ai parte de dezamăgiri? Dar nu, eu continui să fac seria asta pentru că mi se pare o serie de suflet, mi se pare că e o serie pe care am început-o așa cu foarte mult entuziasm și în continuare fac seria cu mult entuziasm, chiar dacă sunt dezamăgită și tot timpul mă duc cumva la bătaie cu gândul, mă, s-ar putea să descoper o carte foarte, foarte bună. Și n-aș vrea să citesc numai clasici, chiar dacă, na, cărțile clasice sunt cărțile mele favorite, acolo e locul meu special, acolo e locul meu de suflet. Normal că îmi doresc ca și cititor și creator de conținut să citesc și alte cărți și alte genuri literare, să fie mai diversificată treaba aici pe canal, să vă pot recomanda cărți actuale sau să nu vi le recomand, depinde de caz. Și mai mult și pentru voi treaba asta, pentru că, na, cumva așa pot să vă direcționez într-o anumită parte când vine vorba de cărțile noi ieșite pe piață. Și nu putem să ținem pasul cu toate cărțile ce ies, pentru că fiecare să-s publicate cărți noi și în fiecare să apar tot felul de titluri mai interesante sau mai appealing pentru cititori, dar măcar cu astea ce zic ei că sunt câștigătoare, ce zic ei că sunt premiante, măcar pe astea să le citesc și să vă zic părerea mea onestă despre ele, ca de fiecare dată. Mereu am avut o părere onestă despre cărțile astea și în continuare o să am. Nu o să vă zic despre o carte că e bună dacă mie nu mi-a plăcut și invers. Deci, de asta continui să fac seria. Pentru mine încă e exciting să fac seria asta. Încă e elementul ăla de surpriză ce îmi place, ce mă determină foarte mult să o continui. Deci, ne vedem și în anul 2025 cu seria Best of Goodreads. Astea sunt cele 12 cărți câștigătoare ale premiilor Goodreads în anul 2024. Dar da, asta e tot pentru astăzi. Sper că v-a plăcut clipul. Eu m-am mai descărcat în clipul ăsta, mi-am mai scos frustrările afară din mine și poate până la urmă o să fie un lucru bun, poate până la urmă o să-mi placă cărțile pe care o să le citesc în 2025. Cine știe, sper să fie așa, sper să mă împac cu ele și să fie totul ok, măcar cu jumătate, măcar 6 dintre ele să primească peste 4 steluțe, atunci e ok, dacă nu, atunci nu e ok. V-am lăsat în descriere toate platformele de social media unde mă puteți găsi în cazul în care doriți să mă vedeți mai des dacă v-am căzut dragă, iar până data viitoare, ce ne revedem cu nou clip marca Cristin, God bless you all!